Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face pilaf țărănesc cu cartofi la cuptor. Pentru această rețetă ne trebuie 700 de grame de cartofi tăiați în rondele, 2 cepe tocate mărunt, ...250 de grame de orez bine spălat, un ardei capia tocat în cubulețe, o lingură cu pastă de ardei. Dacă nu aveți pastă de ardei, puteți folosi o linguriță cu boia de ardei, o lingură cu bulion, o linguriță cu pătrunjel uscat, 50 de ml de ulei, sare și piper. Punem uleiul la încins. Când s-a încins, punem legumele la călit, ceapa, apoi ardeiul. Amestecăm puțin. Adăugăm sare. Amestecăm puțin și lăsăm până ce ceapa și ardeiul se înmoaie, mai amestecăm din când în când. Legumele s-au înmuiat, acum punem bulionul. Bulionul de roșii și cel de ardei. Adăugăm și piper proaspăt măcinat. Amestecăm. Lăsăm cam un minut. Apoi punem orezul. Amestecăm și mai lăsăm 2 minute, amestecând din când în când. După 2 minute închidem focul și punem pătrunjelul uscat. Amestecăm puțin. Luăm compoziția și mergem cu ea să o punem în tavă. Nivelăm. Apoi punem deasupra rondelele de cartofi. Presărăm peste cartofi puțină sare. Și puțin piper. Apoi turnăm apă. Apa trebuie să acopere puțin cartofii. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade. După 45 de minute pilaful este gata, așa că îl scoatem de la cuptor. Îl lăsăm să se răcorească, apoi îl putem servi.
Dacă ați apreciat rețeta, nu ezitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să lăsați un like. Aceste acțiuni mă ajută să cresc canalul și să vă ofer constant noi rețete. Veți primi notificări despre toate clipurile recente. Să aveți o zi excelentă!